Bună ziua, bine ați venit la evenimentul nostru. Cu mândrie și entuziasm, astăzi marcăm un moment special din viața comunității noastre, lansarea unui ziar local dedicat subiectelor de actualitate ale politicii vrâncene, politicii românești în general și evenimentelor locale și naționale. Așa cum numele sugerează, Glasul Vrancei, acest ziar are darul de a vă aduce în prim plan informații relevante, analize obiective și perspective diverse asupra realității noastre politice și a vieții din comunitatea noastră. Ca să intrăm în subiectul propriu-zis al acestui eveniment, o să-i dau cuvântul domnului profesor Cătălin Mocanu, unul dintre principalii artizani ai acestui ziar. Bună ziua, vă mulțumim că ați onorat invitația noastră. Da, am considerat că era necesară apariția unui ziar, a unei publicații editată de către Organizația Județeană Vrancea a Partidului Alianța pentru Unirea Românilor. Ziarul, cel puțin în acest an, cât a mai rămas din acest an, ziarul va avea o apariție probabil pe o dată la 3 săptămâni și din 2024 vom înteți această apariție a ziarului. Probabil îl vom face și îi vom mai adăuga și o pagină de mijloc. El are în prezent 4 pagini. Da. Și acest număr a fost dedicat în primul rând evenimentului pe care l-am găzduit în 10 iunie, lansarea programului de guvernare al AUR la Focșani. Aici evident că vom publica conferințele sau cel puțin extrase din conferințele noastre de presă, noutăți din activitatea AUR și din activitatea filialei județene și alte lucruri care sunt utile și care apar, sunt de noutate. Cam atât despre acest ziar. Nu știu dacă este nevoie de această apariție, pentru că în Vrancea, din păcate, sunt destul de multe probleme pe partea de mass media și probabil că le cunoașteți și dumneavoastră. O parte a mass mediei s-a înrolat în armata partidelor toxice care au distrus România în ultimii 33 de ani și refuză cu încăpățânare să promoveze altceva decât articole laudative la adresa președintelui Consiliului Județean sau la adresa unor șefi de prin PSD. Ca atare, singura modalitate prin care noi putem să combatem această mărșăvie a unor trusturi de presă locale este să colaborăm îndeaproape cu ziariștii care au rămas obiectivi și care nu sunt cumpărați de PSD și PNL sau USR și să încercăm să dăm un impuls, să zic așa, și pe partea aceasta tipărită, că știți foarte bine că noi pe partea online stăm foarte bine. Toate partidele au recunoscut asta, inclusiv inamicii noștri recunosc că pe partea online le suntem superiori la toate capitole. Am zis să mergem și pe varianta tipărită, să ajungem și la persoanele care accesează mai rar sau deloc rețelele de socializare și nu sunt la curent cu evoluția reală a evenimentelor din politica românească. Vă
Așteptăm să veniți alături de noi, să colaborăm pentru a face următoarele numere din acest ziar și mai atractive și să contribuim la răspândirea ideilor promovate de AUR, pentru că sunt năzuințele poporului român, nici de cum ale unor găști de interese, cum s-a întâmplat în cazul celorlalte partide. Dacă sunt întrebări, vă rog. Îl veți distribui gratuit la membri sau cum veți face? Sau îi așteptați pe oameni să vină aici la sediul nostru? În principiu, distribuția va fi gratuită, se va face în tot județul gratuit, prin intermediul voluntarilor și membrilor AUR. Dacă sunt persoane care doresc să ajute la distribuirea acestui ziar, sunt binevenite la sediul nostru. Ziarul este făcut prin efortul financiar al membrilor AUR Vrancea, din banii noștri, nu din bani de la buget, așa cum se întâmplă în cazul publicațiilor care sprijină partidele sistemului. Și câte exemplare pe număr? V-ați stabilit o normă? Pentru moment am comandat și avem 15.000 de exemplare și în funcție de evoluție le vom mai regla în așa fel încât să nu rămânem cu exemplare nedistribuite în timp util, pentru că știm că evoluția evenimentelor este destul de rapidă și să fim totuși să ținem pasul cu ceea ce se întâmplă în județ și în țară. E posibil ca, dacă distribuția merge bine, să mai creștem numărul, să ne ducem undeva la 25.000 de exemplare. Și dacă îmi permiteți, mă scuzați, cu siguranță ziarul va ajunge în fiecare localitate a județului Vrancea și alegem subiecte care să nu fie atât de perisabile, să-și piardă actualitatea în 2, 3, 4 zile. Deci să aibă o durată de existență mai mare. Vreau să vă întreb ceva. Este anul preelectoral, anul viitor va fi foarte complicat și greu. Este posibil ca pe listele AUR Vrancea, cel puțin, nu mă refer la alte județe, să se regăsească actuali primari, viceprimari, consilieri de la alte partide sau independenți din Vrancea? În principiu, căutăm să promovăm doar oameni care n-au mai fost în politică. Însă, în anumite localități avem o problemă cu promovarea sau poate nu neapărat cu promovarea, o problemă a lipsei de încredere în tot ce înseamnă politică în această țară. Oamenii nu mai au încredere în nimeni și nimic și este posibil să apelăm, selectând foarte atent, bineînțeles, este posibil să apelăm și la oameni care au mai făcut politică. Repet, selectăm foarte atent și în anul 2024 nu vom mai primi foști membri ai altor partide, pentru că este nevoie de o perioadă mai lungă de timp pentru a-i cunoaște, pentru că procesul de selecție este unul destul de lung, e unul de durată și nu vrem să mai avem probleme cum am avut în anul 2020 cu parlamentari, oameni puși pe lista de senatori și deputați în grabă și după aceea s-a dovedit că nu erau demni de acele funcții. Au ajuns în Parlamentul României și din păcate nu mai aveam ce face, n-am putut să îi mai schimbăm. Dar ca și regulă generală încercăm pe cât posibil și în funcție și de resursa umană destul de limitată pe care o mai are județul Vrancea, că știm foarte bine că sunt extrem de mulți oameni plecați în străinătate sau în centrele mari, București, Brașov, Iași. Încercăm pe cât posibil să facem echipe ale AUR cu oameni care au stat departe de zona politicului.
Permiteți-mi să vă întreb, ați spus că veți distribui ziarele cu membrii cu voluntari. Cam când se vor desfășura împărțirea lor? Ați zis o zi prin care putem să venim să împărțim, să ajutăm la ziare? Începând de astăzi, imediat după terminarea După acestui prezentare. eveniment și după conferința de presă care va urma imediat după această prezentare, o să demarăm procesul de distribuire a acestor ziare. Vă mulțumesc. Mulțumim și noi. Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumim pentru participare. Mulțumim pentru Vă urăm participare. o zi frumoasă.